Salutare, prieteni! Este 12 iunie, știu că este un pic târziu, dar ne-am hotărât să punem niște răsaduri. Ne-au rămas niște răsaduri de tomate de ardei și am zis să le punem. Facem așa ca un experiment și vedem ce se întâmplă. Dacă putem să le ducem la bun sfârșit, dacă putem să culegem ceva roade din ele. După cum vedeți, ele astăzi au fost transplantate. Uitați aici și ardeiul. Terenul nu arată foarte bine. Este lângă un solar. Aș putea spune că e ca în spatele unui solar. De fapt este în lateralul unui solar. Așa, este un teren care are ceva probleme, pentru că tot timpul, cel puțin în partea asta, a fost și este umezeală. Se scurge apă de la faptul că sunt udate plantele din solar, dar totuși am zis să încercăm. Și am transplantat diverse tipuri, soiuri și hibrizi de tomate. Uitați, primul este scatolone, tot scatolone, Olga, Fenomena, vorbesc de semințe de Vilmorin. Ia uitați, Saint-Pierre, care nu este hibrid, este un soi. Scatolone este tot așa este un tip de sămânță de la Vilmorin care, mă rog, mie personal îmi place foarte mult. Avem și niște ardei gras galben, așa, și un ardei Marconi Rosso. Cam astea ar fi. Știu că poate unii o să spună că nu arată foarte bine, dar vom vedea ce se va întâmpla. Ia uitați-vă. Vedem pe viitor ce se mai întâmplă. O să facem ca un mini-serial așa și o să urmărim ce se întâmplă cu aceste plante. Deja asta nu arată prea bine, dar astea sunt mai la umbră.